Dai să luăm. Hai, Chiriu! Hai, Chiriu! Hai, Chiriu! Baftă, Manole, unde mă? Ce-ai dat din link? Acum poți să dai... Să vă fute! Bine, Lodina! Bine, Lodina! Acum lasă-mă, bă! Zice cu mine! Zice cu mine! Să mă uit la starea suporterilor! Închide-mă televizorul ăla. Să o zăbesc cu Bala și Valeria, Maia, Gina la Tris. Bă, zice televizor! Lasă, Așa. Așa joacă! Nu se vede nimica. Țapă! Ne-am luat țapă la față. Până m-am două. Arată eu, ok, merge. Ne facem... dați niște minute cu ei. Hai, băi, E bravo apărarea mare aici. Da, Gata, i-am făcut, uite, ăsta-i gosul. Îi face o legeră. Opa! Ce faci, băi? Ce faci? E bine. Scoate-l acolo, ieși! Uite, bă! Offside. Am atins 11 metri. Offside la mexican la ligare. Am atins să ia stai noștri. Jucăm bine, jucăm bine. Așa, bravo. Ha, băieți. Galben. Hai, mă, că atacantul ăla e bine pus acolo. Așa, tată. Bun. Dincolo, mă. Hai, Mai bine din partea să dea pasă. direct pe cap, eu pui. Băi, Marcule, băi! Asta e bine, mă. Asta e! Ia-te! Concedează-l! Uite-mă ce faci! Hai! Gata, mă, să-i încărcați cheile. Care nu rost. Hai că centrează ei. Așa, mă. Uite-mă! Apă! Domnule Maier. Ai ceva cu noi? Eu mă dai înainte cu mine. Dacă ai cineva ceva cu Rupe cu cearme! Pregătește-te, Manole. Manole, pus!